Salutare toată lumea, bine m-am găsit, dragii mei, la un nou episod de al 10-lea episod de Survival Game. Și uitați un imitator. Uitați-l acolo. Uite și pe Mihai. Mihai. Mihai, nu mă vezi. Ăsta nu mai vede. Oh my god, ce are Mihai acolo. Oh my god, Mihai. Uite-mă, Mihai. Bine. Mă vede Mihai? Nu cred că mă vede Mihai. Yeah. Ia să vedem dacă vine după noi. Dacă vine... O să vă zic să dai share sus pe dacă mult. Da, mă, adică el. Credeam că nu m-a văzut, că nu zicea nimic în chat. Că se întâmplă de-astea să nu... Pac. Uite acolo chest. Mihai. Ce faci? Aici în chest. Tu caută-te. Este al meu. Pac. Nu, asta așa. Oh my god. Ok. Foarte bun. Ești foarte bun. Ce mai faci? De unde nu ne-am mai văzut? Hai, a zis și el, ok, Doamne. Hai. Mai bine. Hai să le iau. Asta și ăsta e al meu. Ia ce vrei tu de acolo. Hai să mai căutăm chestul Mihai. Asta e, da, am pus prost. Am ieșit ceva încet. Ce faci, Mihai? Hai pe aici, Mihai. Uite, Mihai, hai pe el. Hai pe el. Mihai, hai. Ce are pe el? O, căcat e ăsta. Oh my god. Mihai, ce avea ăsta? Haide. Ok. Bă, vii după mine. Dă-mi și mie. Oh, bine. Dar ce să-ți dau? Hai că-ți dau pe asta și asta. Ia, mă. Bă! Așa. În spate, vezi, mă, așa. Hai, să-i dau cu mine.
Mergi, ok, merg. Dacă zici tu să merg. Bine, șeful. Eu merg. Nu mai chestii proaste, Mihai. Nu mai chestii proaste. Haide, vină. Aici așa, aici așa, aici. Scuze, nu, scuze. E mâncare? Îți trebuie mâncare? Îți trebuie... Da, chiar, hai pe ăla. Mă, tu ești... Nu, cu colul, nu. Hai, dai. Oh my god, ce are ăsta? E full iron. Iar dacă are de chain, e ca casca de aer. Casca de chain. Du-te pe el, Mihai. Hai pe el. Lasă-l dacă e prost. Are și sabie de iron. Hai pe el, hai. Facem hai, da? Praf facem pe asta. Mamă, cum a trecut pe... Și pe lângă Mihai a trecut așa. Merge ăsta, mă, așa rapid. Bă, tu ești nebun. Îmi prinde bucăți. Nu, Mihai. Da, dacă vreți să vedeți filmarea, intrați pe canalul lui Mihai Covăceanu. Da, face și WWE 2K, mă rog. Așa. Ca să vedeți finalul normal, că-l omoară, că pe mine mă omoară și el câștigă. Așa face. Hai, bine. Mulțumesc de vizionare, nu uitați să dați subscribe. Pa!